Salutare pentru toți cei care are Ford Focus. Știați meniul ascuns al Fordului? Ia uitați-vă aici. Țineți apăsat pe set. Da? Eu vă arăt că trebuie să țineți apăsat. Ok. Ținem apăsat pe set. Punem contactul. Apare test. Și acum singură mașină. Și-a făcut test de ceasuri. Următorul test de martori în bord. Și începe tot felul de niveluri, de ulei, de dacă aveți mai multe opțiuni pe mașină. Apare la un moment dat de ore de conducere, de când e bateria pe mașină. La un moment dat și cât ați mers cu viteză foarte puternică, ați accelerat mașina, energie, speed. Are și mai multe opțiuni aici. Vă arată și temperatura uleiului, baterie, 11,7 este la mine, 11,8. Deci aveți foarte multe opțiuni. Ca să opriți această opțiune, dați înapoi contactul și revine la normal. Salutare!